Domnișoară! Scuze, bună ziua! Tu știai că dobitocul ăla de Lautrec a murit de băutură și de sifilis în același timp? În brațele lui Măsa. Măsa! Altă nebună! S-a măritat cu băiatul sorei lui maică-sa, așa că părinții sifiliticului erau veri primari. Și Lautreca meu a ieșit handicapat, ceva la oase, se numește consanguinitate. Era un pitic cu baston, un pitic mereu beat. Dar un talent uriaș, cosmic, incredibil, absolut incredibil, avea doar 37 de ani. Și povești din astea afli în jumătate din cărțile acestei biblioteci. O bibliotecă îmbâxită de atât de multă nefericire. Lautrec inventase și o băutură. Îi zicea cu tremurul, jumătate coniac, jumătate absint. Praf l-a făcut. A băut până a făcut pe el. Dar stai jos! Ai scris ce ți-am spus? Ei, ceva am scris. Modigliani, Utrilio, niște bețivi geniali. Niște ratați, că sociali erau niște ratați, terminați, așa ca mine. Dumnezeule, dar vezi tu? Picasso nu a băut. Nu, ce pervers ordinar. De ce pervers? Că așa era canalia, un pervers. Domnișoară, mă ajut sau ce faci? Cu ce? Dă-mi volumul ăla de volar. Ăla de acolo. Așa, ăla. Ăla mai de jos, ăla maro. Ah, Vreau să văd dacă se confirmă. ce să se confirme? Suzanne Valadon a fost sau n-a fost amanta lui Lautrec? Că volar ăsta le știa pe toate. Aha, da. Suzanne l-a născut pe Utrilio, cel mai mare pictor bețiv din univers. Lingea vinul de pe scândura ospiciului unde îl internase Măsa la dezalcoolizare, dacă poți să-ți imaginezi așa ceva. Ei bine, paradoxul este că neadaptații ăștia cu viețile lor ne-au umplut librăriile, muzeele și bibliotecile. Neadaptații ăștia au dat un sens universului, nu eu și nici dumneata. Bețivii ăștia au fost singurii care au sfidat moartea, singurii. Degeaba zaci într-un cimitir dacă nu ți-ai găsit loc într-un raft de bibliotecă. Păi, și sunteți geloasă pe ei sau Ce? sunteți geloasă? Eu? Nu prea cred. Domnișoară, poți să păstrezi un secret? Da. Măcar pentru 2 săptămâni mi-aș fi dorit să fiu modelul lui Lautrec. Piticul ăsta a inventat afișul de spectacol după ce efectiv s-a mutat în Moulin Rouge încă de la deschidere. Uită-te câtă decadență, fabulos! Și mi-aș fi dorit să mai fiu femeia lui Durand Ruel. Aș fi văzut și eu America. Pe drept. Cine era Durand Ruel? Este tulburător, domnișoară, cât de multe lucruri mai avem de învățat noi oamenii. Mă rog, unii dintre noi. Nu te îngrijora. Ai scris ce ți-am spus eu? Da, am scris. Bine. Alexandra? Cred că a venit Henri. Du-te și deschide repede. Dar nu erau orele mele? Am greșit programul? Alte scroc. Bună ziua! Bărbații! Uită-te la el ce bine arată. Incredibil. Natura asta umană mă omoară. Spune-mi, Henri, frumosule, tu l-ai citit pe Perușo sau pe Volar? Pe cine? Scuze, e clar. Cafea? Nu, mulțumesc. Dar de ce nu bei cafea? Ai mai băut una, două, azi te agită? Când ai băut ultima oară cafea? Săptămâna trecută la dumneavoastră. Cu 2 cubulețe de zahăr, Vă dar rog. pe al doilea îl pui tu. Da, nu, lăsați, nu ajunge, mulțumesc. Vă știți?
E clar că nu, după fețele voastre. Domnișoară Matild, ai scris ce ți-am spus eu? Da, doamnă, am scris. Tu, Henri, ai scris? Sau iar te-a hărțuit patronul tipografiei ăleia unde ți îngrop tu tinerețea? Da, doamnă, am avut timp, am scris. Ce mai tipăriți voi? Calendare cu pisici. Dumnezeu. Da, norvegiană de Nu, te rog frumos, nu vreau să știu detalii. Un moment, vă rog. Alexandra? Sunt gata brioșele? Servește-ne, te rog. Așa. Voi știți de ce nu vorbește Alexandra? Nu, de ce? Din cauze medicale, Henri. Nu te-ai gândit la asta. Instrumentul cu care oamenii vorbesc la Alexandra nu funcționează. Mereu m-am întrebat dacă mi-ar plăcea să aud vocea Alexandrei, dacă mi-aș dori cu adevărat ca Alexandra să vorbească. Dar dacă cumva universul, perversul, ar fi hotărât ca Alexandra să vorbească, dar să nu-i funcționeze bine instrumentul gândirii, tu, Henri, cum crezi că ar fi fost mai bine? La ce? Dar nu te grăbi cu răspunsul. Răspunsul la această întrebare e foarte greu de găsit. Eu l-am căutat ani de zile și nu l-am găsit. Muți sau proști? Asta e întrebarea. Prefer oamenii care vorbesc. Ce tip hotărât! Tu nu ești censurat, așa e? Nu, nu sunt. Nu te grăbi cu răspunsul, drăguțule. Eu aș vrea să fie muți. Ce bine ar fi dacă tata n-ar vorbi, că toată ziua se ia de mine, nu-i convine nimic niciodată. Banii l-au tâmpit și l-au transformat într-un monstru. Un monstru milionar. Nu, draga mea, nu banii l-au tâmpit, așa a fost dintotdeauna. Adică vreți să spuneți că tata s-a născut tâmpit? Exact. Așa cum Lautrec s-a născut cu picioare scurte și strâmbe, așa s-a născut tatăl tău tâmpit. Lautrec a devenit ulterior bețiv, iar moartea sifilitică i-a fost suprema consolare. Să mor de sifilis, tu-ți dai seama? Trebuie să fi stat multă vreme în fundul gol. În orice caz, domnișoară, știi cum este de fapt în lumea asta a voastră? De unde știți dumneavoastră cum este? Ați spus că niciodată nu ați ieșit afară și nici pe fereastră nu ați avut curiozitatea să priviți. Așa e. Are dreptate, n-am ieșit niciodată, n-am privit niciodată pe fereastră, dar știu absolut tot ce e dincolo în lumea voastră, dincolo de ușă. Da, sunt sigură. Am văzut în toată viața mea exact 1273 de oameni și am citit 11.354 de cărți. Atât. Mi-a fost suficient. Știu absolut tot despre umanitate. Iar voi sunteți ultimii oameni pe care vreau să-i mai văd. Nu exagerați? De ce crezi asta? Păi nu ați cunoscut niciodată un bărbat. Nu ați fost însurată, nu aveți copii. Adică, cum să vă spun, cam asta se întâmplă dincolo de ușa asta pe care nu vreți să ieșiți. Așa se cunosc oamenii, trăind împreună. Adică tu vrei să insinuezi acum că voi, oamenii de dincolo de ușa aia, trăiți împreună, unii cu ceilalți? Da. Interesant. Voi doi nici măcar nu v-ați privit de când a intrat frumușelul ăsta aici. Îmi place discuția. Mie nu. Începe meditația? Opa, micuța pufnește. Ascultă, tu-ți iubești tatăl? Nu. Dar tu de ce pufnești? Că l-am făcut tâmpit? Tu ai spus că e așa. Da, eu am spus, dar eu sunt fata lui. Dumneavoastră sunteți doar profesoara pe care el o plătește ca să mă mediteze pentru viitorul examen pe care îl voi susține la facultatea de teatru. Aha, adică cum ar veni, dacă înțeleg eu bine, în lumea în care dumneata trăiești, jignirea are acte de proprietate. Asta trebuie să înțeleg? Cumva ești tâmpit numai dacă cineva cu care ai interacționat rudă cu tine îți lipește această etichetă. Am înțeles corect? Iar această calitate trebuie validată consecutiv în funcție de referință ca să poată deveni o certitudine universal valabilă, corect?
Cu alte cuvinte, dacă îl voi cunoaște și eu personal pe tatăl tău și voi constata și eu că e complet tâmpit, am voie să vorbesc despre această evidentă constatare? Evident că nu. Nu mai înțeleg nimic. Și din enunțul dumitale anterior nici eu n-am priceput mare lucru. Când ești tâmpit pentru toți. Sau nu ești deloc. Nu poți să fii tâmpit pentru unii și pentru alții. Nu. Dubla asta măsură mă sufocă. Ce vreau să-ți spun eu, domnișoara, acum este că, de fapt, tu îți iubești foarte mult tatăl pentru că îl aperi. Numai că recepționezi greșit o serie întreagă de stimuli și de emoții și aici avem de lucrat. Când ați început să meditați oamenii? Alexandra, vino, te rog. Adu-mi albumul cu oamenii. Caută-l. Aveam 23 de ani când a intrat primul străin în această casă. Era un tânăr aviator care avea o singură fobie. Care? Zborul. Nu înțeleg. La început nici eu. Pe urmă mi-am dat seama că el intra în panică abia după aterizare și nu neapărat imediat după. Tipul avea o foarte interesantă disfuncție somatică. Emoția ajungea foarte greu la centrii lui nervoși. Dacă zborul era foarte scurt, intra în panică foarte târziu după aterizare. Amigdala lui era praf, la glandă mă refer. Disfuncția asta a lui somatică aproape că l-a distrus. Se îndrăgostea de femei abia după ce se despărțea de ele. Simțea gustul vinului la mult timp după ce îl savura. Mulțumesc, Alexandra. Un tip foarte interesant. Am stat de vorbă luni întregi cu cafele și brioșe la îndemână și aveam să-mi dau seama că această disfuncție somatică a lui avea o singură cauză. Care? Ai fost atentă, bravo! Teama de ridicol. Convenția socială de rahat. Este rușinos să ai teamă de zbor, nu? Și în general este jenant să ai fobii. Aviatorul meu uitase să trăiască pentru el și trăia pentru ceilalți, așa, trăia de gura lumii, pierdut, fără niciun fel de identitate. Am citit Volar. Ai citit Ambroise Volar? De ce ai mințit? Mi-era teamă că o să râdeți de mine. Aha, de ce? Pentru că Volar este un simplu negustor de tablouri și nu e un artist? Și Durand Ruel a fost la fel. Un negustor de tablouri, ziceți. Da, un negustor de tablouri și asta nu m-a împiedicat să-i spun domnișoarei Matilde înainte de sosirea dumitale că aș fi vrut să fiu femeia lui Durand Ruel. Vedeți? Eu sunt mai liberă decât voi. Nu mi-e nici rușine, nici teamă de ridicol. Eu trăiesc într-un scaun cu rotile, dar sunt mai liberă, complet liberă. Și știți de ce? De ce? Pentru că eu nu trăiesc ca să am o relație acceptabilă cu ceilalți. Eu pot trăi doar dacă am o relație foarte bună cu mine însămi. Dacă eu sunt bine, Alexandra e bine, voi doi sunteți bine, cei 1273 de oameni au fost bine, mai puțin primul. Aviatorul? Da. Păi, l-am ajutat prin metoda mea de meditație dramatică, l-am ajutat să își controleze cu adevărat emoțiile. Și ce n-a fost bine? Păi, după meditațiile cu mine, emoțiile aviatorului au început să sosească la timp și a rămas șomer. Nu s-a mai putut urca într-un avion niciodată. Ce chestie! De fapt, doamnă, cum să vă întreb, Direct și simplu. de ce nu l-ați ajutat pe aviator să scape complet de fobia lui, de spaima zborului? Pentru că meditația mea dramatică nu are un asemenea scop. Eu nu vindec oamenii de fobii, eu nu schimb oamenii, eu încerc să-i ajut să învețe să supraviețuiască confruntării zilnice cu ei înșiși așa cum sunt. Și asta faceți și cu cei care vor să fie actori? În mod deosebit. Un actor bun este cel care este complet împăcat cu sinele său, nu cu personajul.
Nu poți să fii nicio clipă credibil în rolul altcuiva atâta timp cât nu ți-ai încheiat complet dialectica cu sinele tău, cu egoul tău vulgar și mediocru. Inexistența relației corecte și armonioase între om și sinele său este cea mai mare infirmitate a umanității. Oamenii nu se înțeleg cu ei înșiși? Asta spuneți de fapt? Da, și asta deja le place. Vedeți voi, infirmitatea în sine e o chestiune filozofică. După ce te obișnuiești cu ea, începe să-ți placă și apoi nu-ți mai poți imagina viața fără ea. Și cum se rezolvă asta? De la sine nu se poate, omul trebuie sfătuit, trebuie consiliat, trebuie ajutat ca să învețe să trăiască cu această dementă infirmitate. Poți proteza la nevoie o mână, un picior, un ochi chiar, dar prostie și imbecilitate nu poți proteza, nici spaime, angoase sau anxietăți. Eu cu mine însă dialectica mi-am închis-o. Voi, toți ceilalți de dincolo de ușa asta, nu știți, nu puteți sau chiar nici măcar nu vreți să faceți asta. Asta e problema. Care? Relația de rahat a omului cu sinele său. Iar despre asta nu vrea nimeni să vorbească. Eu cu mine o loagă am învățat să trăiesc și trăiesc foarte bine aici. Cum credeți pentru numele lui Dumnezeu că am supraviețuit atâția ani respirând 24 de ore din 24 praf de bibliotecă și miros de carte bătrână? Dacă nu aș fi reușit în tot acest timp să învăț să trăiesc în pace și armonie cu mine însă. Doar atunci când omul va fi complet împăcat cu sinele său, va putea ajunge în rai sau, mă rog, unde vrea el, deci destinația finală nu contează. A stabilit-o altcineva, poze n-avem, nu știm nimic. Atunci ar fi bine să ne intereseze măcar călătoria până acolo. Nu am înțeles o chestie. Numai una, asta e o veste bună. De ce? Întreb și eu, asta înseamnă că, de fapt, noi suntem pierduți. Adică noi nu putem să fim buni unii cu alții fără justificare, fără să așteptăm ceva la schimb. Și dacă nu putem să facem asta, de fapt... Nu poți dezvolta un anumit tip de relație cu altcineva atâta timp cât tu nu ai experimentat respectiva formă de apropiere cu tine însuți. Fără experiența anterioară și fără justificarea ei completă, apare vulgaritatea. Și din vulgaritate și mediocritate se nasc monștri. Monștri? Monștri, da, când nu acorzi timp relației cu tine însuți, apare monstru. Și monstru mănâncă, râgâie, trage vânturi, bea, își bate nevasta, se duce la meci, urlă, are nevoie de mulțime, de anonimizare. Femeia monstru își face părul, își face unghiile, iar își face părul, iar își face unghiile. Monstru urăște, este invidios și răzbunător, trădează. Monstrului nu-i ajunge niciodată nimic. Monștrii nu intră în librării și biblioteci. Doamne ferește, mirosul ăsta de aici ar omorâ pe loc. Aș vrea să citesc ce mi-ați spus să scriu. Bine, pe urmă va citi și Ari. Eu am scris un eseu despre efemeride. Alo? Da? Da. Da? Da. Da. Cine era? Ce s-a întâmplat? A sunat telefonul. Da, a sunat telefonul.
A sunat telefonul meu, n-a mai sunat de 25 de ani. Eu nici nu credeam că funcționează. Sunteți bine? Nu prea. Dar ce s-a întâmplat? Ia, hai să continuăm. Vreți să vă citesc ce mi-ați zis să scriu? Da, te rog, citește. Deci, eseu despre efemeride. Efemeridele sau efemeropterele, am găsit într-un atlas, sunt insecte, dar sunt niște insecte deosebite. Ele trăiesc o singură zi, zi în care au atât de multe de făcut, cum ar fi să se împerecheze. De exemplu, larvele acestor insecte stau în nămol ani de zile, iar atunci când se transformă în fluturi, trăiesc o singură zi, apoi mor. Din împerecherea fluturilor apar alte larve care se întorc din nou în nămol. Larvele sunt insecte carnivore cu un aparat bucal dezvoltat de tip mastecator. Mandibulele sunt chitinizate cu câțiva dinți. Abdomenul se termină cu 2 sau 3 cerci codali. Picioarele sunt înzestrate cu gheare puternice. Ciclul larvă-fluture se repetă mereu și mereu. Larvele sunt frumoase doar o singură dată pe an, atunci când se împerechează. Doar că în acea zi ele nu mai sunt larve, sunt fluturi. Foarte frumoși sunt. Cum a fost? V-a plăcut? Tocmai am vorbit la telefon cu o astfel de larvă. Adică? Trebuie să părăsesc casa. Voi fi nevoită să ies afară, dincolo de ușă. Dumneavoastră, dincolo de ușă? Doamne ferește. Stați un pic. Cine e larva? Un domn consilier de la administrația cimitirelor. Administrația cimitirelor? Păi, ce treabă au cu dumneavoastră? Nu cu mine, cu casa. Casa dumneavoastră? Casa în care ne aflăm acum? Cu casa din care n-ați ieșit afară niciodată? Casa mea, cu biata mea casă. Vor să o dărâme și să înceapă de aici construcția unui nou cimitir. Cimitir? Dar sunt cimitire suficiente. Ci că nu mai sunt. Mor mai mulți oameni decât se nasc și nu mai au unde să ne îngroape. Zicea ceva de o pandemie. Pandemie? Hai să ne întoarcem la meditație. Vorbim imediat despre eseul tău, Matild. Te rog. Da. Eu am scris un eseu despre cel mai important cuvânt al lumii, eseu despre cuvântul da. Cuvântul da, așa cum spunea dramaturgul și regizorul Peter Brook, este cel mai important cuvânt al lumii. Pentru că da reprezintă înțelegere, acceptare, validare, asumare și responsabilitate, iar aceste valori sunt cele care pot să ne ofere oportunitatea de a trăi împreună. Este mult mai ușor să spui nu, să descalifici opinia celuilalt, să refuzi, să nu accepti, să invalidezi, să pui la îndoială, să ratezi pur și simplu. Cuvântul da reprezintă prin toată semnificația lui viitoarea poveste a oamenilor și a umanității. Deci tocmai casa mea. Casa în care au intrat foarte puțini oameni, casa care adăpostește peste 10.000 de volume, 387 de tablouri, o oloagă și o fată mută. De ce tocmai această casă? Ce pandemie, ce cimitir, ce dezastru! Bine, de unde veți locui? Larva mi-a spus că statul mă va despăgubi și îmi va construi o casă nouă, mai mare și mai modernă. Păi, Băi, asta e o veste bună. Vă voi ajuta cu prietenii mei să mutați toate cărțile, nu vă faceți probleme. Ari, casa asta este tocmai infirmitatea filozofică despre care ți-am vorbit mai înainte. Este deja acea infirmitate fără de care eu nu mai pot trăi. Bine, dar o să fie mai mare și mai nouă. O fi, domnișoară, dar nu e a mea. Hai să ne întoarcem la meditație. Larvele dumitale mă îngrijorează. De ce nu v-a plăcut eseul? Trebuie să recunosc că naivitatea domnișoarei Matild este tulburătoare. De fapt, îmi aduce aminte de un citat
al unui tip care a făcut 13 ani de pușcărie grea din cauza convingerilor și principiilor sale. Îmi spuneți și nouă? Sigur că da. Sună al naibii de bine după telefonul larvei și eseul Matildei. Spunea așa: când vezi cirezile de imbecili, însingurarea devine suportabilă. Cine a zis asta? Am uitat. Sunt femeie bătrână, oloagă, paranoică, sociopată, neadaptată. Caută și tu undeva pe aici, am citit în 11.354 de volume în 65 de ani de viață și vine o larvă să-mi spună că vrea să facă un cimitir peste casa mea și peste cărțile mele. Ăsta da, destin. Deci, v-a plăcut eseul? L-am gândit bine? Eseul a fost în mod cert o mizerie. De ce? Da, fără să-ți dai seama, mi-a oferit istorica oportunitate a metaforei supreme. Acum știu, trăiți tot sub pământ ca niște larve și sunteți frumoși o singură zi. Când zburați ca niște fluturi, vă iubiți, faceți copii și apoi muriți. Dar vezi tu, Matild, aici intervine o problemă și mai filozofică. Din fluturii care se iubesc, tot larve ies. E prea mult, disperarea și neputința devin devastatoare chiar și pentru o loagă ca mine care a trăit între 4 pereți 65 de ani. Dincolo de ușă, oamenii se iubesc și se respectă, zic eu. Nu putem să ne bazăm doar pe forțele noastre proprii, nu vom reuși singuri în viață. Na? Prietene, câți prieteni ai tu? 2. Da, 2 prieteni. Ce fraier, eu am câteva sute. Pe tine, Matil, lumea te iubește foarte mult. Știu asta. Așa, Henri, și ceilalți? Ceilalți pe care îi cunoșteți sunt cunoștințe? Da, le putem spune și așa. Și în prieten tu ai încredere, dar în cunoștințe nu așa multă, Da, ca așa normă este. generală. Așa este, da. Totuși, prietenul prietenului tău ți-e prieten, tehnic vorbind? Nu în mod obligatoriu. Nu. La mine e fix invers. Imediat mă aventurez și în lumea ta glamuroasă, Matild. Deci, Henri, dacă îți pierzi ampii prieteni într-un accident de mașină, în cine vei mai avea tu încredere? Că familie nu ai, părinții sunt probabil prea în vârstă ca să te susțină. Cum poți supraviețui într-o astfel de ipotetică singurătate? Dincolo de ușa asta, vei fi sau nu singur? Cam da. Trebuie să existe cineva cu care să stai zilnic de vorbă, în care să ai încredere, cineva cu care, de exemplu, să te sfătuiești când te sună o larvă, să-ți spună că statul vrea să facă un cimitir peste cărțile tale. Cine va fi acea persoană? Soția lui, nu? Serios? Pe ce lume trăiești? Eu discut acum de cuvântul da, de înțelegere, de validare. Mănâncă o brioșă, Matild. Ce-am zis? Nimic, Matilde. Deci despre mine este vorba, să înțeleg. Doar despre mine și relația între mine și sinele meu. Uite, Henri, am citit undeva instrucțiunile despre situația în care un avion este în pericol de prăbușire și cad măștile alea de oxigen. Scrie așa și citesc din memorie: în cazul în care pică măștile de oxigen și lângă voi se află un copil, adultul este obligat să-și pună el primul masca. Trebuie să te asiguri că poți salva pe cineva, deci te salvezi primul ca să-i poți salva pe ceilalți. Nu știu dacă m-am făcut înțeleasă, dar mai clar de atât, că dacă intrăm în Jung, în Beckett și în Shakespeare, nu mai înțelegeți nimic și Matilde o să facă diabet. Eu vreau să zic ceva. Spune, draga mea. Eu nu cred că sunt larvă. Ce frumos, ce frumos. Cu prudență și atentă la cuvinte, poți dezvolta, te rog? Păi mă gândeam că dacă... Nu, stai puțin. Mi-a venit o idee. Hai să dramatizăm, da? Da. Hai să presupunem
că te afli în fața unui pluton de execuție. Vei fi împușcată pentru că ai fost confundată cu o larvă. Cum îți convingi tu călăii că nu ești larvă, ești fluture? Ai 2 minute la dispoziție. Tic-tac, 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 tic-tac. Timpul trece. Hai că destinul nu așteaptă. Cum scap de moarte? Hai, Matilde, nu ești larvă, știu sigur asta. A zis să fiu prudentă, nu ușor. Hai, dragă, ce Dumnezeu! Arată-mi că ești fluture, nu larvă. Asta e cel mai frumos zâmbet pe care l-am. E clar, tu ai scris eseul cu efemeridele, nu altcineva. Astăzi ești fluture și vrei să faci și copii și treaba e că la sfârșitul zilei va trebui să mori. Gata, dragă, am înțeles. Gata, că acum spune Henri un da hotărât de o să se răsucească în mormânt și vagabondul ăla de Lautrec. Am înțeles. Asta este soluția supraviețuirii omului, zâmbetul. El face diferența dintre larvă și fluture. Și tu ai înțeles asta. Bravo, stai jos. Noi oamenii cam uităm să zâmbim. Știu, tinere, în toată istoria umanității s-au consemnat doar conflictul, ura, războiul, nu zâmbetul Matildei. Noi oamenii suntem niște nătânci, iar regula este confirmată și validată de excepții. La câteva mii de larve, sute de mii de larve, mai trăiește și cât un fluture. Eu, dragul meu Henri, am hotărât să trăiesc doar printre fluturi. În casa asta, frigiderul este aproape gol, dar bibliotecile se prăbușesc sub greutatea cărților. Mănânc cât să trăiesc, citesc ca să nu mor. Ce ați fi făcut dacă trăiați dincolo de ușă? N-aș fi trăit dincolo de ușă. Totuși, dacă ați fi trăit. Exclus. N-aș fi rezistat nici măcar o secundă. Dar telefonul, larva, cimitirul? Știu, Henri. Nu mai e mult. Adică nu veți trece dincolo de ușă? Ca să fac ce? Ce? Nu știu, să predați arta dramatică într-o universitate, spre exemplu. Oriunde în altă parte eu nu mă văd respirând. Veți avea probleme cu legea dacă nu părăsiți casa? Ce a spus larva? Nu am de ales. Mâine vor începe formalitățile. Adică vă iau casa Cam da. Mi se vor înmâna documentele de evacuare. mâine? Mâine încep. Da, ce ciudat. Stați puțin. Perușo, da. Perușo spunea undeva ceva foarte interesant. Spunea așa: viețile noastre sunt produsul unui joc subtil între ceea ce suntem și ceea ce ni se întâmplă. Câtă dreptate are nemernicul și azi. Trebuie să reușiți să părăsiți casa. 1273 de oameni au învățat să-și confrunte slăbiciunile, să trăiască cu ei înșiși în armonie și să-și domine angoasele, fără să renunțe la ele. De la dumneavoastră au învățat. Cum e posibil să nu reușiți să depășiți această spaimă? Spaima vieții între larve, așa cum spuneți dumneavoastră. Trebuie să dominați această spaimă, trebuie să puteți. După ce ai trăit o viață întreagă între fluturi, viața între larve nu mai poate fi o opțiune. Mă vor devora în câteva secunde, știu asta că sunt prea fragilă. Argumentele mele nu au nicio valoare într-o lume în care nu există reguli. Dar eu reușesc. Henri reușește. Tatăl meu reușește. Uite ce, Matilde, așa cum tu nu ești pregătită să trăiești într-o bibliotecă nici măcar o săptămână, tot așa și eu nu cred că voi putea supraviețui nici măcar o secundă dincolo de ușa aia blestemată. Sunt dezarmat. Eu nu înțeleg. Întreabă, sunt încă aici. Deci, o larvă se poate transforma în fluture, însă fluturele nu se poate transforma în larvă niciodată, așa că moare? Da. Asta ne spuneți? Exact. Iar fluturii Matildei, Henri, trăiesc o zi, o secundă, o scânteie. Larvele rămân stăpânele mălului, întunericului, vulgarității și mediocrității.
Lojele sunt în delir, se cere bis! Alexandra, vreau un pahar cu porto! V-ați inspirat din eseul meu, nu-i așa? Nu, dragă, din natură. Eseul tău a fost exact așa cum ți-am spus mai înainte, o mizerie. Larvele trăiesc o eternitate, fluturii o zi, lumea nu poate fi schimbată. Cât de bun e vinul! Deci? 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 Ce veți face? Doar nu veți bea porto până veți muri. Trebuie să faceți ceva. Uite ce e, tinere. Eu, la vârsta mea, afară din casa asta, nu ies. Să facă larvele cimitir peste casa mea, peste cărțile mele și pe mine, să mă îngroape de vie. Voi muri lângă preferații mei. Eu pe Verlaine și pe Mallarmé i-am iubit aproape fizic. Cum adică? Domnișoară, mi-e rușine de băiatul ăsta. Vorbim noi două mai târziu dacă mai avem timp. Pot să-ți spun că orgasmele pot fi și filozofice. Filozofice? De fapt, mi se pare mie sau a apărut o problemă la care nu aveți rezolvare. Nu dramatiza, Henri. Te referi la moarte, la viața între larve sau la construirea unui cimitir peste casa și cărțile mele? Toate astea, doamnă Flor, nu cumva înseamnă aproximativ același lucru? Nici vorbă! În primul rând, moartea n-a fost și nu va fi niciodată o alegere. Nici măcar sinucigașii nu aleg. Ei sunt cei aleși. Fatalitatea nu poate fi condiționată. Voi sunteți prea tineri și nu are rost să vă povestesc mai mult de asta. În al doilea rând, viața între larve, ai spus, nu? Da, mă rog, viața între larve poate fi o alegere. Iar în ceea ce privește construirea unui cimitir peste casa și cărțile mele, ținem să vă consemnăm, onorată instanță, că va fi primul cimitir în care sunt îngropate mai multe cărți decât oameni. Metaforă enciclopedică. Cimitirul cărților doamnei Flo. Ce bine sună. Am o întrebare. Doar una? Ați iubit vreodată? Sigur. Prostă impresie mai ai tu despre mine. Am iubit, domnișoară. Și iubesc și acum. N-ai idee cât de mult. Dar nu despre orgasmele filozofice vreau să vorbim, nu la alea mă refer. Alexandra, mai vreau porto! Ai răbdare că-ți spun imediat. Mulțumesc. Delicios. 561. 561? 561. Nu înțeleg. Sunteți praf. Nu prea cred. Ce s-a întâmplat? Zi ceva. De ce ai înțepenit așa, tinere? 561? Da. Băiatul perfect. Mirosea așa de bine, era așa de deștept. Îl iubești și astăzi, dar el nu știe. Nu ne-am mai văzut de atunci, de când a ieșit pentru ultima oară pe ușa aia. Nu puteam să-l condamn la moarte socială, el ar fi rămas aici lângă mine pentru totdeauna. L-am iubit atât de mult încât l-am convins să nu-și petreacă restul vieții lângă o oloagă. Și a înțeles. Recita Verlaine și Mallarmé cum nimeni niciodată nu o va mai putea face. Les sanglots longs des violons de l'automne blessent mon cœur d'une langueur monotone. Tout suffocant et blême, quand sonne l'heure, je me souviens des jours anciens et je pleure. Et je m'en vais au vent mauvais
qui m'emporte de ça, de là, pareil à la feuille morte. Verlaine, Paul Verlaine. E tatăl meu. Paul Verlaine? Ce vrei să spui, Henri? 561 este tatăl meu. Alexandra, vreau și eu un pahar de porto, te rog, mare și plin. Henri, poate e doar o confuzie. Uită-te, te rog, mai atent la fotografia aia. Este tatăl meu. Cum ai ajuns tu la ușa mea? Tata m-a trimis. Cum adică te-a trimis? Mi-a dat adresa și mi-a spus că meditația dramatică este singura cale care poate pregăti un bărbat pentru viață. Care este numele mic al tatălui tău? Îi port numele. Tot Henri se numește. Dumnezeule Ilie. Mi-a jurat că nu mă va căuta niciodată. Își va construi o viață fără mine. Mi-a jurat asta aici, privindu-ne în ochi, plingând în hoho de amândoi. Mi-a jurat. Tatăl meu este cel mai de cuvânt om de pe acest pământ. M-a trimis pe mine la dumneavoastră după mai bine de 20 de ani. S-a căsătorit, a făcut un băiat, l-a botezat cu același nume și m-a trimis să vă privească prin ochii mei și să vă vorbească cu glasul meu. Este incredibil. Unde e 561 acum? Nu vreau să știu, nu mai vreau nimic. Nu vreau să știu că trăiește, nu! Mă așteaptă jos și îmi spune de fiecare dată același lucru. Când mă strânge puternic în brațe, cât de bine miroși a cărți, dragă Ani. Și mama ta? A murit la câteva ore după naștere. Tata m-a crescut singur. Încetează! Fiecare cuvânt de-al tău mă rupe în bucăți. Fiecare celulă urlă în mine. Henri nu poate fi jos. 561 al meu, după ce a ieșit pe ușa aia acum 30 de ani, s-a evaporat, nu mai există! Și atunci ce iubiți de fapt? Amintirea lui? Nu mai există. Ba da, este jos, mă așteaptă. Nu! Nu există! Ba da, nu există. Mamă, ăsta poate fi un subiect pentru o piesă de teatru. Știți unde m-a așteptat de fiecare dată? De fiecare dată în acești 2 ani de când vin la meditații la dumneavoastră? Unde? Lângă castanul de sub fereastra prin care doamna Flo nu a privit niciodată. A stat și stă și acum acolo, în locul în care este sigur că nu poate fi văzut. El e acum sub fereastră? Este acolo unde vă spun. Hrănește porumbei. Da, este pasionat de păsări. Iubește porumbeii, gaițele și mielele. El e... Matild! Pot să te rog ceva? Da, doamnă. Du-te, te rog, la fereastră și spune-mi ce vezi. Sigur, doamnă. Un bărbat hrănește porumbei. Cum este? Nu știu, nu văd prea bine că e cu spatele. Închide, te rog, fereastra, că mi se face frig. Nu vi se face frig. Vi se face frică. Ce tot spui acolo? Iubirea vă sperie. Ați alungat-o și data trecută și o refuzați și acum. Încetează. De ce? Eu la tată mă refer. Un om bătrân, un baston, care m-a crescut singur și care m-a trimis peste ani să miros la bibliotecă. Încetează, Henri, nu pricep nimic. Ce ar trebui să pricep? Aveți să-mi povestiți ceva? Alexandra, mai vreau porto, te rog. Oprește-te, Matilde. Ești amețită deja. Ei, s-a amețită. E de la vin, doamnă. Priviți pe fereastră, doamnă. Și apoi treceți dincolo de ușă. În lumea larvelor se află și tata. Marea dumneavoastră dragoste. E bătrân, e bolnav, este singur. De fapt, mare doar pe mine. Cât o să mai fiu alături de el. Intenționez să plec la capătul lumii. La care dintre ele, Henri? La celălalt, Matilde. La cel mai îndepărtat. Ce bărbat curajos ești. De ce vrei să pleci de lângă tatăl tău? Nu de lângă el vreau să plec, ci de lângă mine. Adică?
Noi oamenii suntem produsul mediului în care trăim, așa am citit undeva. Eu, oamenii ca mine, așa mici, fără bani, fără putere, nu pot schimba nici de cum mediul în care trăiesc. Nici eu nu pot. Aici sunt Henri, cel fără vlagă, timid, sperios, hărțuit de patronul imbecil al unei tipografii aproape falimentare. Trebuie să plec undeva. Trebuie să scap de mine. Așa cum sunt acum, Și crezi că fugind de reuși? nu cred că este vorba de fugă, ci despre o căutare. Despre o permanentă căutare. Când te-a trimis Ari la mine, ce ți-a spus? Acum 2 ani am vrut să plec. Și m-a convins să mai rămân, spunându-mi că știe pe cineva care îmi va putea arăta calea către liniște și către echilibru interior. Mi-a spus că știe pe cineva care poate să mă învețe cum să trăiesc în fiecare clipă împăcat cu mine însumi. Și mi-a spus că știe unde se află una dintre cele mai puternice ființe umane de pe această planetă. Dumnezeule. Mi-a spus să mai rămân exact atâta timp cât o să simt că am ce să învăț de la dumneavoastră. Deși a fost profesor, m-a trimis aici, Ce-a predat? la universitate. Literatură franceză comparată cu specializare în estetica simbolismului literaturii universale. Rimbaud. Dă-mi, te rog, cartea aia de Rimbaud. Hai. Mulțumesc. Oisive jeunesse a tout a servi. Par délicatesse, j'ai perdu ma vie. Ah, que le temps vienne où les cœurs se prennent. Știai poezia? Știu pe de rost inclusiv poeziile pe care Rimbaud nu a mai apucat să le scrie. Uitați că sunt fiul tatălui meu, Henri, profesor universitar de literatură franceză. Comparată. Astăzi am să mor. Poate că da, poate că nu. De ce l-a spus să jure că nu o să vă mai caute niciodată? Ca să trăiască, Henri. El nu era olog, avea dreptul la o viață normală. O viață normală? La care viață normală vă referiți? Ce înseamnă normală? Definim și noi, doamnă Flo? Ai grijă la ton că te dau afară imediat. Scuze. Normal este să trăiești cu o femeie care îți poate face copii. Dar este normal să nu ieși din casă și să nu privești afară pe fereastră niciodată? Să știți că sunt foarte puțini oameni care trăiesc ca dumneavoastră. Asta este pur și simplu viața mea. Vindeți casa statului, luați banii, mutați toate cărțile la noi, eu le împachetez, plec la capătul pământului și dumneavoastră rămâneți cu tata. Amin. Ce tâmpenii spui? De ce râdeți? Fărăiam? Nu. Fluturele meu delicat și inocent mă mări, dragă. Serios? Da, mă mut între larve. O să am enorm de multe orgasme filozofice și îmi reîntâlnesc iubirea vieții mele. Ce tare! No, sigur, Ari. Cu cine crezi tu că vorbești? Cine crezi tu că sunt eu, o dansatoare de-a lui Lautrec? Cine crezi tu că sunt? Cum adică? Hai, împachetează că mergem. Serios? Când ți-am spus altă dată că femeia trebuie să-și urmeze bărbatul, mă refeream la femeile voastre, alea de pe planeta voastră, alea a larvelor. Cum adică tu pleci la capătul pământului și eu rămân cu tactul? Copil nebun ce ești. Am pierdut ceva? Foarte multe. Gata. Meditația s-a terminat. Și având în vedere toată povestea asta cu cimitirul, nici nu vor mai fi altele. Vă rog să plecați. Ziua bună. Eu nu plec. Cu cine crezi tu că vorbești? Cu o femeie extraordinară care îl iubește și astăzi pe tatăl meu singur și nefericit. Vorbesc cu iubita tatălui meu. Fosta. Acum gata. Plecați.
La revedere! E tot acolo. Tatăl tău e tot acolo. Da, mă așteaptă. Dacă pleacă acum și ne vom vedea mai târziu, nu va mai avea privilegiul mirosului de bibliotecă. Ce vrei, Ari? Să înțeleg. Ce? Pot trăi oamenii fără iubire? Nu pot. Adică asta înseamnă că orice om, cât timp trăiește, iubește cam. Asta ziceți, nu? Cam da. Iubirea poate fi înlocuită? Poți înlocui o vorbă de dragoste, una simplă și personală, cu multe alte milioane și milioane de vorbe scrise în 10.000 de cărți? Se poate asta, doamnă Flo? Nu știu, Matilde. Sunt obosită, sunt confuză. Larvele, cimitirul, 561, casa, amintirile, nu știu. Mâine o să vă mâneze ordinul de evacuare. Nu vă las singură. Mergi la tatăl tău, Henri, te rog. Eu, din casa asta, nu ies. Moartea nu rezolvă nimic. Moartea cui? Nu, așa ceva nu se poate, nici eu nu plec și îl sun și pe tata. Nu sunt pe nimeni, Matilde. N-am de gând să primesc aici o larvă care să-mi mâneze un ordin de evacuare din propria mea viață. Prin prezenta vă aducem la cunoștință că noi, larvele, am decis că dumneata, doamna Flo, trebuie să părăsești casa pe terenul căreia noi am hotărât să facem un cimitir nou pentru alte câteva sute de mii de larve care trebuie să se odihnească în eternitate. Chiar pe locul casei și a cărților dumitale. Hotărârea este definitivă și nu poate fi atacată. Dacă te vei sinucide de nervi, de dragi de inimă rea, de ce știi tu, noi, larvele, te vom îngropa pe cheltuiala noastră în cimitirul nou construit. Semnează larva șefă. Bine, am înțeles. În cazul acesta, eu și cu Matilde vă vom ajuta să vă redactați testamentul. Nu, eu așa ceva nu fac. Ba da, o să faci. Ba nu. Ba da. Henri, te rog frumos, ia ceva de scris. Facem testamentul. Matilde, tu mai privești odată pe fereastră și spune-mi ce vezi. Nu. Cred sincer că e o nebunie tot ce se întâmplă. Eu nu pot să fac parte din povestea asta, să redactez testamentul unui om extraordinar care mâine nu va mai fi aici să-și primească ordinul de evacuare pentru că nu, chiar îl sun pe tata. Încetează, Matilde, am nevoie de o vorbă bună, acum nu de scene siropoase. Gândește-te și tu așa. Cum Henri va pleca la cel mai îndepărtat capăt al lumii, tot așa și eu voi pleca, filozofic vorbind, la un capăt al lumii și mai îndepărtat. Da, la fel de filozofic ca orgasmele dumneavoastră, Matilde. nu? Lasă-mă. Ați spus că sinucigașii nu-și aleg clipa, momentul, contextul. Ați spus că ei sunt cei aleși. Și ce nu e clar în povestea asta? Cine v-a ales? Păi, larvele au ales unde să facă cimitirul, nu eu. Asta e culmea. Nu știu cum faceți dumneavoastră, dar mereu ne întoarceți vorbele în ce direcție vreți. Este adevărat că larvele au decis unde să construiască noul cimitir, dar decizia de a trăi sau nu vă aparține. Nu, Henri. Nu este o decizie, este o reacție firească. Eu nu știu să trăiesc decât aici, pentru că aici am trăit dintotdeauna. Și larvele știu asta. Ce vreți să spuneți? Că larvele au decis intenționat să construiască cimitirul aici ca să scape definitiv de dumneavoastră? De ce ar face asta? Pentru că această casă este plină de fluturi, Henri, de cărți. Iar larvele sunt invidioase pe fluturi. Larvele sunt urâte, fluturii sunt frumoși. Deci eseul meu a întors lumea pe dos. Tu Da. ai nevoie de toate cărțile astea? Nu-mi trebuie. Henri? Nu, nici mie nu-mi trebuie. Deci nu trebuiesc nimănui. Bun. Prima parte a testamentului e ca și rezolvată. Scrie, te rog. Cărțile toate să fie arse. Nu, asta nu se poate. Le iau eu pe toate. Porto mai e? Nu mai este. Altă mâncare în afară de brioșe?
Nici altă mâncare în afară de brioșe. Vorbește. Alexandra, Da, doamnă. poți să, dacă ești amabilă, Să vă explic. numai dacă ești amabilă. Da. 239. Femeie. 19 ani. Depresivă. Episoade suicidale repetate. 4 avorturi. 11 bărbați până la acea vârstă. Dislexică. Ana? Da. Ana a fost mama mea. A murit slujind bucătăreasă în casa unor imbecili. A murit muncind. Ana? Cu câteva zile înainte să se prăpădească de epuizare, mi-a dat adresa dumneavoastră. Și mi-a spus că dacă voi rămâne singură, dacă voi rămâne fără ea, să mă prefac mută, să vă caut și să vă conving să mă luați fată în casă. Pentru că în casa dumneavoastră sunt cele mai bune și cele mai multe cărți adunate la un loc. Mi-a spus să citesc cât mai mult și să vă slujesc. Așa că lăsați-mi mie cărțile. Toate. Abia am apucat să citesc câteva din ele. Abia am apucat să citesc 687 dintre ele. Mama mi-a spus că doar așa voi avea mai mult timp să stau cu cărțile. Iar doamna Flo Nu o să stau de vorbă cu tine. Exact. Da, înțeleg. Ana? Îmi lăsați mie cărțile? Da. Pe toate. Scrie, Henri. Să dispună cum vrea ea de fiecare titlu în parte. Eu aș vrea tablourile. De ce? Nu trebuie citite, nu ocupă mult spațiu și se vând mult mai ușor. Bag seama că semeni foarte mult cu tatăl tău. Nu e adevărat. Scrie, Henri. Tablourile vor merge la muzeu, toate. Le inventariez eu astăzi. De fapt, nu despre asta e vorba. Este vorba de dorința dumneavoastră de a nu trece dincolo de ușă. Chiar nu este niciun motiv, nu mai există niciun motiv pentru a mai putea supraviețui între oameni? Nu. Pentru mine nu există niciun motiv. 9 din 10 titluri ale literaturii universale sunt scrise cu lacrimi. Singurele cărți în care binele învinge rău sunt cărțile pentru copii, că îi mințim de mici, îi pregătim pentru finala și teribila înșelăciune. Adică, Viața nu e un premiu, e o pedeapsă. Ia ridică-te, tinere. Ridică-te puțin, te rog. Mergi puțin. Simți că mergi? Hai. Când ai dat ultima oară atenție mersului? Nu știu ce să zic, nu înțeleg. nici eu. Sigur nu mai e nicio picătură de porto în casa asta? Mă duc să caut singură. Niciodată nu te-ai gândit că mersul ăsta al tău este un miracol? Nu. Îți spun eu de ce nu. Pentru că tu ai mers dintotdeauna, așa cum a mers și Alexandra, așa cum merge și Matild. Pe când eu, mie, ce mi s-a cuvenit? Un scaun cu rotile, nu? Am găsit bordeaux, cine mai vrea. E bun și ăsta. Oprește-te, nu e bine ce faci. Ena, vorbăreață mică. Ia vezi de moștenirea ta. Cât de conștienți sunt oamenii de dincolo de această ușă blestemată că ceea ce li s-a dat nu li s-a cuvenit de drept. Unii sunt conștienți, iar alții nu prea. Nu, Alexandra. Noi oamenii suntem mimetici. Oricât de mult primim de la viață, vrem mai mult. Și când viața nu ne poate oferi acel mai mult, aceasta se transformă dintr-un premiu într-o pedeapsă. Păi și de ce ați vrut să trăiți această pedeapsă atâta vreme?
Din curiozitate, Alexandra. Și de ce meditați oamenii? De ce vreți să-i ajutați să învețe să trăiască în bună înțelegere cu sinele lor? Ca să nu devină nefericiți, să nu devină mimetici, să nu-și dorească să trăiască viețile altora. Și mărturisesc, fac acest lucru fără să aștept nimic în schimb, tot din curiozitate. Curiozitate care nu mai este de actualitate, având în vedere că vă gândiți dacă merită sau nu să treceți de blestemata asta de ușă, așa că ați decis să scrieți un testament și să muriți? N-am niciun fel de curiozități în ceea ce privește spațiul de dincolo de ușă. Poate doar una singură, dar nu e suficient de puternică să mă împiedice să-mi finalizez testamentul. Tata? Despre el este vorba? Nu despre el. Despre dragostea filozofică neexperimentată până la capăt. 561 este doar depozitarul sentimentelor sincere ale unei oloage de la început nefericite. Păi, dacă viața în sine este o pedeapsă și o trăim din pură curiozitate inconștientă, totuși nu vrem să murim, pentru că într-un fel sau altul iubim pe cineva de care nu vrem să ne despărțim definitiv. Aceasta este dilema, nu-i așa? Cumva, da, simplist enunțată, cam asta e regula vieții. Mai pune un pic de frică de moarte, dorința de a finaliza proiecte eterne, amăgitoare, nimicuri de-astea. Nimic esențial, nimic concret. Nici în viață, dar nici în cărți. Iubirea, dragostea adevărată Ce-i cu există? ea? Există sau nu? Cărțile spun că da, există. Și tablourile? Și tablourile spun că dragostea adevărată există. Păi atunci, viața în sine are conținut, iar curiozitatea capătă sens, e bine. Nu complicați lucrurile, copii. Dragostea adevărată înseamnă sacrificiu. Cărțile asta spun. La fel ca și suferința, dragostea purifică. Trebuie să te doară tare de tot ca să fie dragoste adevărată. Cât de tare? Habar n-am. Aici, pe rafturile astea, este istoria lumii, o istorie construită în jurul intrigii, urii, trădării. Și mâine o să vină aici o larvă care o să-mi mâneze un ordin de evacuare. Incredibil! Poate găsim o soluție. Da, să terminăm testamentul. Asta e soluția. Nu, o secundă. Ce? Doamnă Flo, după o viață petrecută în scaun cu rotire, după lectura a 2 vagoane de cărți, după meditații predate la peste 1000 de oameni care aveau nevoie să trăiască în armonie ei, cu ei înșiși, în imposibilitatea psihologică de a trăi între oameni, se sinucide? Este corect până aici? Corect? Distinsa doamnă Flo evită să-și asume suprema curiozitate, și anume aceea de a trăi între oameni și nu între cărți. Curiozitate pe care noi toți ceilalți, fără să ne dăm seama că despre asta este vorba, o facem fără prea mari formalisme. Și trăim așa, mințindu-ne și mințindu-i și pe alții ani și ani la rând. Facem și creștem copii, îmbătrânim și apoi murim. Cumva la termen în cazul nostru și nu cu testamentele redactate. Nu că ar fi de fiecare dată cazul. Corect? Corect, foarte corect. Așa, și ce vrei să spui? Nu mare lucru. Vreau doar să subliniez cu glas tare absurditatea situației. L-ați întrebat pe Henri acum o oră cum preferă el oamenii. Muți sau proști? Și? Eu nu sunt nici mută și nici proastă. Sunt săracă. Asta da. Dar mută și proastă nu sunt. Am citit 687 de cărți din 11.354 câte sunt aici. Eu am înțeles că viața nu este o poveste cinematografică în alb și negru. Eu am înțeles că viața nu este o secvență continuă de bine și de rău, de vesel și de trist, de prost și de deștept, de mult și de puțin. Viața are nuanțe, zone de mijloc, compromis și provocări.
Moartea nu face parte din viață. Doamna Flo a spus foarte clar că nu mai poate trăi între oameni. Motiv pentru care nu mai poate trăi deloc. E tot acolo. Nu a plecat. Nu va pleca până nu voi ieși de aici. De ce n-a scris până acum nicio carte? Pentru că tot ce am vrut să scriu sau să spun oamenilor a fost deja scris și spus absolut tot. Pare sisific modul cum unii scriitori încearcă să spună același lucru, împachetând în metafore și verbe diferite supremul adevăr, paradoxul vieții. Paradoxul vieții? Care este paradoxul vieții? Paradoxul vieții este că viața n-are niciun sens. De aici și curiozitatea cu care am trăit-o și dorința de a nu scrie niciodată nimic, de a nu fi și eu la fel ca toți ceilalți. Pe măsură ce cauți, îți dai seama că nu vei găsi niciodată nimic. Răspunsuri, dovezi, nimic. Tot ce rămâne pururi după oameni sunt conflictele și icoanele. Moartea și speranța vieții de apoi. Atât! De aici și dorința mea de a-i face pe oameni capabili să trăiască cu ei înșiși atât cât au de trăit. Destinația nu contează, doar călătoria. Deci, până la urmă îmi lăsați mie tablourile, că oricum... Ai răbdare, Matild. Mama mi-a spus să am încredere în dumneavoastră. Tata m-a trimis aici în speranța că voi înțelege mai multe și de jumătate de oră redactăm testamentul morții dumneavoastră. Nici porto nu mai e, bordul ăsta nu prea îmi place, se face și frig. Alo? Da. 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 Larva? Aceeași? Ce mai vrea? Sinuciderea mea se amână până la o dată neprecizată. Decizia n-a putut fi pusă în aplicare. Las. Nu s-au putut obține toate autorizațiile necesare construcției cimitirului. Un funcționar public care nu și-a făcut treaba mi-a salvat viața. Ce imbecil! Scuze, Păi, dar asta este un motiv de sărbătoare. Portul nu mai e, nu e nicio problemă. Mă duc la bucătărie, mă duc să verific. Bun, vestea asta mă bucură. Gata, am plecat, mă așteaptă tata, ne vedem săptămâna viitoare. am plecat și eu cam obosit. Mă doare și capul. Mă bucur că n-ați murit. Nu pleacă nimeni. Cum adică? Nu pleacă nimeni. Alexandra, vino înapoi. Având în vedere că sinuciderea mea se amână până la o dată care îmi va fi comunicată ulterior, am decis Mai bine treceți de blestemata asta de ușă. să-l primesc din nou în viața mea pe 561. Mamă, va urma o avalanșă de orgasme filozofice. Nu știu de ce ești așa de rea, dar asta este. Auzi, nu vrei tu să te întorci în bucătărie, acolo unde ție cel mai bine? De ce pomenești? Pentru că Alexandra va primi toate cărțile și tu nu vei primi tablourile?
Uite, îți las ție prin testament tablourile. Te mulțumește asta? Enorm de mult mulțumesc. Ari? Da. Te rog frumos să mergi și să-l inviți pe tatăl tău aici la un ceai. Da. Dacă mă va întreba vreodată cineva de ce n-am murit astăzi, voi răspunde simplu din curiozitate. Mulți oameni mor înainte de a muri cu adevărat. Când am înțeles că voi rămâne fără casă, viața mea și-a pierdut sensul și ziua de mâine necesitatea. O loagă fiind, m-am simțit întotdeauna vulnerabilă și asta m-a costat mai mult decât aș putea plăti divinității prin moartea mea voită. Eu n-am avut o viață, am simulat-o. Nu vrea să vină. Nu vrea să vină. Oloaga este refuzată de marea ei dragoste. Auzi, tu ești la fel de bădăran ca taică tu? Urăsc bărbații. Nu cred asta. Dragostea nu răiește caractere, dimpotrivă. Dragostea îi face pe oameni mai frumoși, nu îi înrăutățește. Ari, ce a spus tatăl tău? Nu vrea să vină. Păi și ce, atât a zis? Nu vreau să vin? Nu. Nu? Si. Vă așteaptă jos. Să mergeți să beți un ceai de ghimir împreună. Mi-a spus că știe un loc foarte frumos și potrivit pentru amândoi. Sper că ai spus tatălui tău că doamna Flo mai bine se sinucide decât să iasă pe ușa asta. I-am spus. Și? Și m-a rugat să-i aduc aminte doamnei Flo că femeia care iubește cu adevărat un bărbat îl urmează până la capătul pământului. Și dacă la capătul pământului este iadul, va merge după el. Da, pentru doamna Flo iadul nu este atât de departe, este chiar după ușă. Și acum ce facem? Nu mai vreau să citesc. Vreau să trăiesc. Mergem în iad!